Bine v-am găsit, dragi copii! Astăzi vreau să cântăm împreună un cântec despre prietenie. Pentru că în săptămâna aceasta învățăm despre animalele polare, haideți să cântăm împreună un cântecel despre prietenia animalelor polare și, mai exact, despre prietenia dintre focă, morsă și vulpea polară. Haideți să cântăm împreună. Pe o banchiză la soare stă o focă mare, mare, cu mult pește adunat, că e bună la vânat. Tra-la-la, tra-la-la, bogată e masa mea. Tra-la-la, tra-la-la, pe sătura te-oi mânca. Tra-la-la, tra-la-la, bogată e masa mea. Tra-la-la, tra-la-la, pe sătura te-oi mânca. Morsa îndată-i dă târcoale, văzând bunătate mare, și o rugă pe foc așa: dă-mi, te rog, din hrana ta. Tra-la-la, tra-la-la, cu drag eu pește ți-oi da. Tra-la-la, tra-la-la, că ești prietena mea. Tra-la-la, tra-la-la, cu drag eu pește ți-oi da. Tra-la-la, tra-la-la, că ești prietena mea. Veni vulpea-n goana mare, simțind miros de mâncare. Te poftim cu noi la masă, că ești prietena noastră. Tra-la-la, tra-la-la, împreună vom mânca, peștele îl împărțim, prietene noi să fim. Tra-la-la, tra-la-la, împreună vom mânca, peștele îl împărțim, prietene noi să fim. Iar acum, după ce am cântat despre prietenia animalelor polare, haideți să ne confecționăm o focă. Dar mai întâi, haideți să ne încălzim puțin mânuțele ca să putem lucra mai bine. Mâinile îmi sunt petale, se deschid ca la o floare. Ploaia cade neîncetat, degetele le-am mișcat. Iar apoi le depărtăm și la pian frumos cântăm. Foarte bine, v-ați descurcat de minune. Iar acum, haideți să trecem la treabă. Pentru foca noastră avem nevoie de materialele pe care le vedeți pe masă. Eu am aici 3 cercuri de dimensiuni diferite. Dacă puteți observa, primul cerc este mare, al doilea este mijlociu, iar al treilea este puțin mai mic. Mai am nevoie de niște bucăți de ață. Eu am aici bucăți de sfoară, 2 ochișori. Dacă nu aveți ochișori din aceștia mobili, puteți să vă decupați din carton negru și un năsuc. Cercul cel mare va fi corpul focii. Cercul mijlociu va fi capul. Așadar, vom lipi capul de corp pun puțin lipici în partea de jos a cercului. Și îl lipesc de corp. Cerculețul cel mic eu l-am tăiat în două și am obținut 2 bucăți care vor fi lăbuțele focii, da? Și le vom lipi de corp așa cum le-am poziționat eu aici, da? Încep să aplic puțin lipici aici în colț
și lipesc de corpul focii. La fel fac și cu cealaltă lăbuță, aplic puțin lipici pe colț și o lipesc pe corp. Apoi putem să lipim ochișorii, așa. Apoi lipim năsucul, iar apoi, înainte să lipim bucățile de sfoară, acestea vor fi mustățile focii noastre, eu vreau să-i fac focii mele o guriță. Și o voi desena cu ajutorul unei carioci negre, da? Am obținut o focă foarte zâmbitoare. Iar apoi voi lipi mustățile focii, da? Adică bucățile de sfoară. Aplic puțin lipici aici pe botic. Și aplic câte o bucățică de sfoară. La fel procedez și pe partea cealaltă. Iar apoi eu vreau să-i desenez focii mele și niște sprâncene. Tot cu carioca neagră. Și foca mea este gata. Ce părere aveți? Vă place? Aștept cu nerăbdare să le văd pe ale voastre.